Bună și bine v-am găsit la lecția numărul 4. M-am gândit că azi, fiindcă deja am învățat să facem piciorușele cu un jeteu, să vă mai arăt un truc sau un secret, să spunem așa, legat de piciorușe cu un jeteu și croșetarea lor. Vă arăt în continuare la modelul pe care deja l-am avut. Deci voi face 3 ochi de ridicare, da, 1, 2, 3. Și acum facem piciorușe cu un jeteu, dar să vedeți așezarea piciorușului în rând, da? Deci dacă facem un picioruș, deci jeteu, și introducem croșeta în ochi aici, vom avea picioare neregulate. O să vă arăt imediat ce înseamnă picioare neregulate. Da? Deci să spunem așa, multe fete agață chiar aici, dar majoritatea să spunem că fac în aceste ochiuri, da? Voi mai face, să zicem, deci am 10 ochiuri, 1, 2, 3, 5 voi face neregulate și 5 regulate, da? 1, 2, 3 și cu unul de început 4 și cu acesta de aici 5. Astea au fost ochiuri neregulate. Uitați cum cad ele, dacă vedeți, da? Ca tablă de șah, într-un fel. Și acum să vă arăt cum se procedează ca să fie în rând și frumos. Deci jeteu. Și deci nu facem imediat sub ochi. Și prindem acest fir, dacă îl vedeți, da? Introducem croșeta în el. Agățăm firul și scoatem firul afară și formăm din nou picior cu un jeteu. La fel facem și cu ochiurile, piciorușele celelalte, da? Mai pic să vă arăt. Deci jeteu. Ar trebui să facem aici, da? Cum facem majoritatea, noi nu vom face aici. Agățăm, introducem croșeta imediat sub acest fir, da? Să vede. Nu aici și aici. Agățăm firul acela, da? Introducem, scoatem firul și formăm picioruș. Din nou, deci între firele acestea, deci nu aici, fetelor, aici, pentru că o să vă arăt imediat cum iese, da? Ca să 1, 2, al treilea aici capătul în ochiul respectiv. Bun. Și acum să vă arăt cum iese. Deci aici sunt ochiuri, să vedem așa. Aici sunt rândurile cu ochiuri regulate, vor fi drepte, una deasupra altuia, da? Iar aici neregulate și se vor tot mișca ca o tablă de șah, ca la tabla de șah, alb-negru, ceva de genul ăsta, da? Și pe spate. Deci arată așa, astea regulate, da? Unul deasupra celuilalt și cele neregulate pe unde o apuca ele să se așeze. Da? Și vedeți că se strâmbă și marginea dacă sunt neregulate. Deci vă sfătuiesc să folosiți ochiuri. Faceți piciorușe regulate, da? Ca să fie frumos. Pa, pa!